mulți ani în România, la mulți ani 2010. Vă doresc din tot sufletul ca acest început de an să fie pur ca un prunc abia venit pe lume și să ne învețe lecția bunătății, pentru că pe cea a cumpătării am primit-o cu forță în ultimele 12 luni. Poate și de spaima greutăților pe care le-am întâmpinat, mulți au răbufnit de fericire noaptea cea de-a trecut. S-au sărutat cu foc, au dansat cu frenezie și s-au bucurat sub cerul liber ca niște copii. În Piața Revoluției din București nu a fost loc de griji, iar momentul numărătorii a fost primit ca o eliberare. La mulți ani! La mulți ani, Domnitește! La mulți ani, la mulți ani, România! Explozie de entuziasm în Piața Revoluției. Mii de oameni au țipat de fericire și s-au prins în core bucuroși de acest nou început. Ploaia care a căzut fără pauză a fost luată ca un semn de belșug, așa că sutele de perechi s-au îmbrățișat în neștire. Apoi, cunoscuți și necunoscuți și-au făcut numai urări de bine. Multă sănătate, dragoste, fericire și pan! De minune, de minune, de minune, de minune, foarte bine! Foarte bine de distrăm! Ia, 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 și! Ok, ok! De pe scenă, cei mai apreciați artiști din România au avut grijă ca poporul să nu stea o clipă și n-a stat. Au cântat pe rând Simplu, Voltaj, Loredana, dar și simpaticul Jean de la Craiova. Acesta a salutat publicul cu tradiționalul Vă pupă, Jean! Și acum la sfârșit de an, vă cânt și vă pupă, Jean. La mulți ani! Multe fericite, un an bun și numai bine la toată lumea și la familia mea.